sunt mărturie, sunt numeroase situri arheologice și foarte multe dovezi ale acestei continuități în acest spațiu și în această zonă bogată în resurse. Și când mă refer la resurse, vorbesc despre resurse însemnând ceea ce poate da natura și ce ne prezintă natura și, bineînțeles, la oameni, la resursele umane care sunt cei care trebuie să utilizeze aceste daruri de la Dumnezeu, aceste deosebite bogății care există pe pământ. Sigur că se poate discuta foarte mult și o să las autorilor ideile pe care au vrut să-și treacă în acest volum. Nu înainte de a sublinia că sunt puține cărți, sunt puține informații, de aici mă refer în limba română, adunate cu grijă și prezentate atât celor avizați și interesați, cât și celor care doresc să afle mai mult despre istoria Libanului, despre oamenii, despre ceea ce se întâmplă și ceea ce urmează să se întâmple în această zonă, foarte bogată, în resurse, după cum spuneam, dar, din nefericire, existența acestor conflicte în zonă, deci la conflictul din Orient, adăugându-se anii de război civil, pe care o să fie prezentați în carte, au dus la distrugerea atât a celor bogăților naturale, cât și, în primul rând, la pierderilor de vieți omenești, la foarte multe distrugeri. Mulțumim-vă pentru prezență și alăturându-mă autorilor, o să prezint, o să dau cuvântul intervenitului doamnei Luiza Moral, domnului profesor Țară și domnului Felipe Neamat, pentru a prezenta câteva aspecte legate de acest volum anunțat. Bună ziua! Mulțumesc că ați reușit să ajungeți astăzi aici. Nu vă voi reține atenția foarte mult. Am să las și eu mai departe cei doi prieteni ai mei să prezinte cartea. Eu am să vă spun doar că rolul meu a fost acela de a adapta informațiile oferite de Amar dintr-o formă brută, în forma aceasta, așa cum vedeți dumneavoastră cartea. Recunosc că la început, când mi s-a propus să fac parte din colectivul de autori, am fost reticentă, gândindu-mă că este un domeniu nou și necunoscut pentru mine, dar ținând cont de faptul că sunt cadru didactic și că sunt deschisă către nou, am început să studiez problema și mi-am dat seama că este un subiect foarte incitant și chiar emoționant. A fost o provocare pentru mine, care m-a făcut să înțeleg istoria Libanului. Este o istorie specială, chiar deosebită, prin multitudinea evenimentelor care s-au petrecut de-a lungul timpului. Liban este o țară mică, dar foarte frumoasă, cu o istorie zdruncinată, dar a reușit de fiecare dată să renască după fiecare conflict, intern sau extern. Și totuși, toate aceste conflicte au avut un impact negativ asupra copiilor, care sunt martori, fără voia lor, la acte de violență, maturizându-i mult mai devreme decât ar fi trebuit. În paginile cărții, cititorul ar trebui să conștientizeze că noi aici avem o viață frumoasă și liniștită, lipsită de griji, ne putem crește copiii cu blândețe, care se pot juca cu păpuși și cu mașinuțe și nu cu arme. Din punctul meu de vedere,
Mesajul cărții ar fi: istoria Libanului nu trebuie să se repete, sau o parte din istoria Libanului n-ar trebui să se repete, și pacea este cel mai important lucru de pe pământ. Vă mulțumesc și dau cuvântul pentru prezentare sau pentru domnul Zara.